Crucea Alb-Galbenă avea o finanțare mică. De la Primăria Capitalei a fost tăiată. Dacă acești oameni nu intră în casele celor pe care i-ați văzut și mulți alții asemenea lor, nu va face nimeni. În această seară am să afișez pe ecran conturile acestei fundații. Ele vor fi, luați-vă telefonul, faceți o fotografie ecranului și dacă inima vă spune să donați chiar și puțin, cât de puțin. Dacă aveți resurse mai multe, donați cât de mult, Dumnezeu vă pune în inimă să o faceți. Suntem în legătură directă cu doamna Măriuca Ivan. Să sperăm că vom reuși această legătură. Ne auziți? Da, vă aud, domnul Gâdea. Bună seara. Mâna. Dumneavoastră sunteți inima acestei fundații de câți ani, doamnă? 25 de ani din momentul în care am fost membră fondatoare a acestei fundații. Spuneți-mi așa, scurt, pragmatic. Știți, e o scenă fabuloasă, una dintre cele mai frumoase scene din Biblie, în care Dumnezeu îi se arată lui Solomon și îi zice, cere-mi orice. Dacă dumneavoastră ați avea posibilitatea să cereți orice pentru fundația dumneavoastră, ce ați cere, de ce aveți nevoie acum? Să putem continua proiectele începute și acești oameni să nu rămână pe drumuri. Și fac un apel disperat, nu pentru ajutor imediat, pentru că asta e doar pentru supraviețuire. Fac un apel la instituțiile statului, la autorități, la primării să-și asume aceste persoane în vârstă singure și să continuă finanțările pe care le-am început în urmă cu ani și mulțumesc în acest moment câtorva primării, 2, 5 și 4 cu care am început. Fac un apel către companiile care își pot permite să dirigeze, să direcționeze 20% din impozitul pe venit, pentru că acum este perioada. Asta este tot ce îmi doresc, să continuăm să ajutăm acești oameni. Aveți nevoie de mașini, doamnă? Da, domnul Mihai Gâdea, noi suntem un spital pe roți, asta trebuie să înțeleagă oamenii. De câte mașini aveți nevoie? Fără ele, cel puțin 6 în acest moment, dacă ar trebui să spun adevăr. Cel puțin 6 în acest moment. Exact, pentru că sunt foarte mulți asistenți care nu mai pot. De ce altceva aveți nevoie, doamna Măriuca Ivan? Echipamente portabile de la EKG-uri, ecografe, aparate de tensiune, holtere, ca să putem să-i ajutăm, pentru că ei nu mai pot să meargă la spital, să-și pună un holter, să-și facă un EKG, pentru că nu are cine să-i ducă, sau dacă ajung, nu are cum să ajungă, nu au cum să-și rezolve această problemă la spital, pentru că birocrația, pentru că sistemul este extrem de laborios și pentru că în ultima perioadă cei mai mulți trei nu mai vor să ajungă la spital. Dar în primul rând aveți nevoie de bani pentru a acoperi toate nevoile de fiecare zi pentru tot ceea ce faceți. Așa este, domnul Gâdea. Nu îmi permit să cer, dar chiar nevoia este foarte mare. Reafișăm conturile pe ecran și oricine dorește puțin sau mult. Știu că se uită multă lume la această emisiune. Dacă fiecare dintre noi am dona atât de puțin cât de putem permite și fără să ne punem familiile în pericol, sunt sigur că acest înger de om cu toată echipa sa de îngeri, doamna Măriuca și toți ceilalți, vor face minunile pe care noi nu le putem face. Să sperăm că vocea dumneavoastră a fost auzită în această seară și cred că noi putem să facem acele minuni pe care Dumnezeu le așteaptă de la fiecare dintre noi, nu doar acum înaintea și în timpul sărbătorilor, ci în fiecare zi. Vă îmbrățișez, doamnă, și vă iubesc foarte mult. Eu vă mulțumesc. Doar o secundă, rămâneți. Dana vrea să vă întrebe ceva. Vă rog din suflet, spuneți suma de care are nevoie fundația pentru a funcționa lunar. În fiecare lună cheltuim în medie 4-5.000 de euro pentru ca să continuăm activitatea. Mulțumesc. Bun. Nu ne putem permite să credem asta, dar este rugămintea mea mare, măcar ianuarie și februarie, să putem continua pentru când vor începe proiectele de anul viitor. În seara asta, dorința mea, vă rog, domnul Gâdea, dacă îmi permite, vă rog. Dorința mea nu este să supraviețuim. Dorința mea a fost ca să arăt un model ca să poată fi preluat de autoritățile statului, ca să poată să beneficieze toate persoanele în vârstă, tot bătrânii noștri din țara asta, nu numai o mică parte pe care putem noi să o îngrijim.
Asta este rugămintea mea, să audă autoritățile, companiile care pot să ne ajute. Dar de atâția ani de zile, singurii care fac ceea ce faceți dumneavoastră, e că nu există altcineva. Dumneavoastră ați dat un exemplu și dați un exemplu în fiecare zi și viața dumneavoastră este un exemplu și viața tuturor colaboratorilor dumneavoastră sunt exemple vii, dar nimeni nu a preluat modelul dumneavoastră pentru a face la nivel de stat, la nivel de autoritate aceste lucruri. Și până când statul o să facă asta, trebuie să vă sprijinim pe dumneavoastră. Exact, vă mulțumim din suflet, vă mulțumim din suflet și așa cum spunea Dana Budeanu, că doar cu iubire de Dumnezeu și de oameni nu există frică. Asta ne-a ajutat pe noi să adunăm această echipă superbă ca să poată să ofere servicii de calitate și să poată să mulțumească atât de multă lumea. Doamna Ivan, data trecută când am fost aici, tot cu Mihai, v-a căutat domnul străinul Cercel pentru un proiect de lege. Ce s-a întâmplat? Vă rog să-mi spuneți. În acel moment am fost la domnul profesor străinul Cercel și mi-a propus să propun un proiect de lege privind îngrijirea la domiciliu la nivel național. I-am expus domnului profesor străinul Cercel care este realitatea în momentul actual. Serviciile de îngrijire la domiciliu sunt finanțate de casele de asigurări de sănătate, dar sunt atât de laborios făcute și atât de subfinanțate încât nu pot eu să propun așa ceva atâta timp cât casa de asigurări se face că finanțează și furnizorii se fac îngrijiri la domiciliu. Mă scuzați de lipsa de eleganță, dar nu pot eu acum în acest moment să propun atâta timp cât este deja statuat că este subfinanțată această latură a sistemului de sănătate, îngrijirea la domiciliu. Nu este de mine. Ce mi-a cerut domnul profesor nu este de mine, este tot de autorități și este de politic. Mulțumesc tare mult! Da. Și eu vă mulțumesc și vă iubesc. Și noi vă iubim. Suntem... Doamne ajută! Nu am întâlnit, cred, nu știu, nu am întâlnit un asemenea om. Eu nu am întâlnit. Da, nici eu nu am întâlnit. Nu există. Așa e. Aș vrea să vă întâlnesc, să vă îmbrățișez pe amândoi odată. Cât de curând. Cât de curând. Vă mulțumesc să aveți sărbători pline de iubire. Și cei de care vă ocupați dumneavoastră au nevoie de aceste sărbători, dacă nimeni nu le mai trece pragul ușii. Ce ați văzut dumneavoastră în seara asta? E un crâmpei din acea lume. Știu că toți suntem în zilele astea cu planurile noastre, cu cei dragi ai noștri și după un an de zile greu, ne dorim să stăm, poate că noi nu putem să facem asta, dar sunt acești îngeri ai doamnei Măriuca Ivan care, dacă nu fac asta, cei pe care ați văzut și foarte mulți alții nu mai apucă ziua de mâine. De-aia, apelul nostru pentru dumneavoastră în această seară este unul mare. Aș vrea să rog absolut toți românii cărora cineva le răspunde la telefon să doneze pentru acești îngeri cărora nimeni nu le mai răspunde în afară de această fundație la telefon. Nu știți ce înseamnă să nu-ți răspundă nimeni și să ai 80 de ani, 90 de ani și să nu-ți mai răspundă nimeni niciodată. Doar cei cărora încă cineva le mai răspunde la telefon pot dona și pot înțelege, pentru că nu-și pot imagina. În același timp, aș vrea să-l întreb pe domnul prim-ministru Ciucă. PSD-ul, cum este posibil animalelor să treacă într-o fracțiune de secundă, într-o săptămână, o hotărâre de guvern prin care, din banii mei și ai românilor, ați plătit 1 miliard de lei. 1 miliard de lei pentru becuri. Și nu sunteți în stare să treceți un proiect de lege pentru bătrânii, datorită cărora suntem astăzi aici, mișeilor ce sunteți. Nu vă este rușine? 1 miliard de lei ca să mergem să ne luăm rab la becu, să mergem să ne luăm bec LED, ca să facem economie la curent. Avem curent. Cine beneficiază de acest furt calificat? 1 miliard români. 1 miliard de lei.
Guvernul a semnat 1 miliard de lei ca să mergeți la unde naiba să schimbă becuri, să vă duceți să dați 2 becuri, să vă dea un bec LED. Asta se face în România, asta face guvernul. Ăsta este proiectul lui Ciucă. Domnul Ciucă, puteți și dumneavoastră să sunați aici la numărul ăsta. Nu vreau niciun bec, nici eu, nici multe alte persoane. Nu vrem becuri, nu vrem, nu venim oricum de niciun bec. Ok? Și terminați cu harnelile astea, cu înlocuitul becurilor stradale. Cine verifică că le-ați înlocuit? Hoților! Donați acum hoților 1 milion de euro din cele 1 miliard de lei acestei fundații, care cheltuie 45.000 de euro. Doar! Adică zero pe lună. Și ține în viață bătrânii datorită cărora trăiți. O nație, am spus de 1 miliard de ori, care nu-și respectă bătrânii, nu există. Puteți, domnul Ciucă, sunați-l și pe domnul de la mediu, că și el v-a susținut la proiectul ăsta, ne-a zăpăcit cu promovarea, să donați 1 milion de euro de la becuri. Eu nu vreau becuri. Vrei becuri? Doamne ferește. Doamne ferește, vreți becuri? Nu, nu vrea nimeni de aici. Suntem 30 de inși aici, 40 de inși. Noi nu vrem. Donăm becurile noastre. Noi și încă 1 milion de români. Donăm becurile pentru acești bătrâni. Donați 1 milion de euro din acele 200 de milioane de euro pentru acești bătrâni, hoților, fără Dumnezeu. Asta sunteți. Toți. Mie, sigur că poate să-ți placă un om, poate să nu-ți placă, poate să-ți placă anumite proiecte de la lui, de ale lui. Pur și simplu, cineva care este într-o funcție publică, cum este Nicușor, dar poate să nu-ți placă deloc. Eu, pur și simplu, am rămas perplex, adică nu ai ce să adaugi. În momentul în care am auzit de la Primăria Capitalei, doamna Firea dădea o sumă. Nu era ceva enorm. Măi, dar erau niște bani care mergeau la această fundație. Statul român, Primăria Capitalei și așa mai departe, nu au o organizație care să facă asta. Există un om, doamna Măriuca Ivan, să-i dea Dumnezeu sănătate, care ține în viață această organizație care se duce la acești oameni. Și am stat să mă gândesc cam ce fel de om, ce trebuie să ai în minte și în suflet în momentul în care tai suma de bani care merge la această fundație, repet, o sumă la nivelul bugetului Capitalei ridicolă, da? Ridicolă. Și taie această sumă. Bun, noi am mai vorbit despre asta. Și întrebarea mea este, cum e totuși, Doamne, iartă-mă, posibil că în momentul în care vezi oamenii ăștia pur și simplu, chiar dacă n-ai nici măcar suflet, te gândești, bă, poate într-o zi ajung și eu așa. Și nu face cineva la nivel de autoritate, la nivel de stat, la nivel ceva care să sprijine fundamental sau să facă ei o organizație a statului care să facă asta. Nu interesează. Pur și simplu. Da, dar eu cred că e și o politică de dispreț pentru cei în vârstă. Păi pentru asta, dar nu interesează. Soarta bătrânilor nu interesează. Păi pe tine, dacă te-ar interesa soa, ca stat. Eu cred că asta ar fi una dintre priorități. Poate nu prima, poate a 10-a. La noi nu există deloc. Păi dacă ei țin bătrânii pe stradă, la minus 5 grade în fața spitalului, bătrân de 80 de ani, stă în fața spitalului. Nu că nu face rafi la nimic și că nu dă ordin de ministru, nu? Totul începe, gândiți-vă, de la portar, de la infirmiere. Băia se uită la bătrânii ăia paralizați de frig și n-au reacție. Adică este nu peste politic, este peste Dumnezeu. Nu există așa ceva. Să n-ai reacție. Tu dacă vezi un bătrân paralizat de frig și tu ești portarul unui spital, îl lași în frig afară? Animalul, îl lași în frig afară? Cum? Infirmiera te dă afară din spital. L-a dat afară pe un bătrân. Așteaptă-ți nevasta afară. O bătrână de 80 de ani. Nu l-a lăsat să stea pe un culoar. La asta s-a ajuns. Ministrul Sănătății de azi, de oricând, nu de azi neapărat, de oricând. Dar și ăsta de azi, nu? Care e de la PSD.
Partidul Românilor. Obișnuiți, da? Bă, n-are nicio reacție, mă. Să culcă noaptea, îi e cald și gata. A mâncat, s-a burdușit, s-a nuanțat și s-a culcat. Și bătrânii stau pe stradă în frig. Aici nu este vorba, nu știu cum să vă explic. Și v-am spus și vă spun de 100 de ori. Nu vă mai călcați drepturile în picioare. Încerc pe cât posibil să postez tot ceea ce oamenii îmi scriu. Ați văzut că există oameni care își cunosc drepturile și intră? Bă, ați văzut sau nu? Ați văzut că nu li se întâmplă nimic? De ce? Pentru că nu are ce să li se întâmple. Pentru că este un abuz. De ce eu, român, sunt obligată? Eu. Pentru că așa a decis unul pe care l-au pus unii, prim-ministru, de ieri pe azi, fără să fie în PNL. De ce eu trebuie să plătesc 1 miliard, cum am mai plătit și multe alte miliarde, de lei pentru becuri, dacă nu vreau? Eu nu vreau, m-a întrebat cineva? Nu vreau. Voi înțelegeți că niște neterminați cheltuie banii noștri cum vor ei? Și voi nu intrați în spital? Adică ce e cu voi? Deci unii fac ce vor cu banii noștri și voi nu intrați în spital. Lu vostru. Adică, cum să vă spun, s-a ajuns la un nivel, adică noi ne întrebăm de ce nu se dă un proiect de lege pentru îngrijirea bătrânilor care nu mai au pe nimeni. Și atenție, mai ții minte data trecută? Era inclusiv un medic de la Fundeni. Da. Printre cei îngrijiți de această fundație era un fost medic mare de la Fundeni, ajuns imobilizat la pat, care plângea pentru că cineva îi răspundea. Ciucă nu o să dea 1 milion. Ăștia s-o spun vacanțe deja din guvern, se lăfăie pe Maldive, pe unde mai pleacă ei, îi doare undeva de bătrâni. Nu interesează, doar noi putem să donăm. Donați către această fundație doar oamenii cărora am spus le mai răspunde cineva, pentru că nu aveți imaginația. Gândiți-vă că nu ai unde să suni niciodată. Și ai 90 de ani, și ai 80 de ani, și ai 70. Nu poți să suni nicăieri, că nu-ți răspunde nimeni. Nu mai ai pe nimeni. Dana, hai să vorbim un pic în timpul în care ne-a rămas. Avem multe lucruri de vorbit. Dar una dintre probleme și această chestiune cu ministrul sănătății Rafila, care a venit așa pe un cal alb, părea alb cumva, nu știe nimeni ce a făcut de când a ajuns la această funcție. Calul alb adus de PSD, că el nu l-avea. I l-a dat PSD-ul cadou. El s-a urcat pe acest cal, fiind foarte fericit că ajunge ministrul sănătății. Bun, n-a făcut nimic. Însă una dintre știrile cele mai importante de astăzi și din ultima perioadă este că nu există medicamente în farmacii dintre cele vitale. Da. Aș vrea să vedem un material realizat de colegii mei de la News Hour lui CNN. Să vedeți cam cât de mare este criza medicamentelor în momentul de față și cine răspunde pentru asta. De foarte multe ori, pe lucruri minore, se întâmplă să existe așa cât o furie majoră. De data asta este o problemă majoră, întrebarea este cine răspunde pentru ea. Este una dintre primele probleme, durează un minut, însă fundamental acest minut pentru a înțelege problema, una dintre cele mai mari probleme ale românilor de azi.